Găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează, pentru că voi trece în revistă evenimentele majore ale acestei luni și modul în care acestea vor influența fiecare semn zodiacal în parte. Este o lună extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, cu foarte multe provocări, cu foarte multe lecții, așa că vă invit să reflectați la ceea ce urmează și să încercați pe cât posibil să vă pregătiți sufletește pentru o perioadă ceva mai agitată. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că mă găsiți pe rețelele de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să vă faceți o idee cât mai clară despre amprenta voastră astrologică din această existență. De asemenea, dacă nu v-ați abonat acestui canal încă, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, vă reamintesc că acesta este un horoscop general și pentru mai multe informații personalizate vă invit fie să accesați site-ul meu și să achiziționați un serviciu astrologic personalizat, fie puteți urmări și videourile aferente semnului zodiacal în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale, în cazul în care vă cunoașteți aceste elemente. Bineînțeles, chiar și așa, nu vorbim despre un horoscop personalizat. Dacă urmăriți și aceste videouri, cumva vă faceți o imagine mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele în luna martie. Așadar, haideți să vedem ce ne așteaptă, dragilor! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Vărsători, și bine ați revenit la un nou horoscop, de această dată aferent lunii martie. Dragilor, după cum bine știți, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în acest semn zodiacal sau alte elemente importante în Vărsători în hărțile voastre natale. Așa cum v-am spus și în partea de intro, luna martie este extrem de intensă din punct de vedere astrologic, asta pentru că vom avea parte de 2 eclipse și 2 retrogradări. Ei bine, începutul lunii debutează cu retrogradarea planetei Venus în zodia Berbec. Venus, care este planeta iubirii, a relațiilor, a banilor, a relației cu copiii, dar și a creativității. Ei bine, pe voi acest tranzit astral vă influențează tot ce are legătură cu sfera aceasta de dezvoltare personală, de studii înalte, de legătură cu străinătatea, cu călătoriile, cu spiritualitatea, cu filozofia de viață. Este o perioadă în care să fiți atenți la cheltuielile voastre, la modul în care vă gestionați relațiile, atât de cuplu cât și cele cu copii, unde este cazul. Este o perioadă bună în care să vă ocupați de propria persoană, să vă concentrați pe propriile nevoi, pe tot ce are legătură cu evoluția voastră, pe ce vă împlinește, pe ce vă aduce bucurie, pe ce vă aduce prosperitate, abundență, bunăstare. Cu Pluto în semnul vostru zodiacal, vorbim aici despre transformări profunde, continue, menite să facă din voi cele mai șmechere exemplare de pe planetă. Asta pentru că această energie de început de lună vă pune în contact cu partea de creativitate, dar acea creativitate studiată, analizată. Poate veți găsi metode inedite de a aduce la bun sfârșit anumite activități pe care le aveți. Poate veți descoperi noi pasiuni, veți dori să învățați lucruri noi, să vă conectați mai mult la tot ce are legătură cu străinătatea, cu diversitatea,
cu nevoia de a cunoaște persoane noi, persoane de sex opus, da? Dar care să fie dintr-o cultură diferită, poate chiar dintr-o religie diferită, din contexte de viață diferite, da? Această curiozitate, doriți să explorați mai mult, sunteți mai deschiși către zona asta de cunoaștere, deși voi sunteți oricum deschiși către cunoaștere, dar la mijlocul lunii se întâmplă acest fenomen. Tot la începutul lunii, Mercur trece în Berbec și până pe data de 15 este în mers direct. Atenție la felul în care vă manifestați entuziasmul acesta legat de noutatea din viața voastră, de ceea ce vă doriți să aduceți în viața voastră, da? Încercați să țineți pentru voi. Dacă aveți de gând să implementați o nouă idee, să lansați un nou proiect, să faceți o călătorie, indiferent ce vreți să faceți în perioada următoare, țineți pentru voi. Împărtășiți de-abia după ce acel lucru se materializează, după ce acel lucru se concretizează și îl împărtășiți doar dacă simțiți și vreți. Altfel nu este neapărat să faceți acest lucru. Fiți mai discreți cu dorințele voastre, cu nevoile voastre, cu acțiunile voastre. Spre mijlocul lunii, mai exact pe data de 14 martie, va avea loc prima eclipsă a acestui an. Eclipsa de lună din zodia Fecioară, eclipsă ce are loc pe faza de lună plină. Ei bine, acest eveniment astral vă va influența în mod direct în parcursul vostru socio-profesional. Tot ce are legătură cu reputația voastră, cu munca voastră, cu menirea voastră, cu succesul vostru în planul acesta al carierei. Sunteți foarte bine aspectați la mijlocul lunii, chiar când va avea loc această eclipsă, și pot apărea în viața voastră noi oportunități, atât din punct de vedere profesional, cât și din punct de vedere amoros și din punct de vedere al schimbărilor benefice ce sunt necesare în viața voastră și totodată contexte sociale menite să contribuie la transformarea voastră, la evoluția voastră, la progresul vostru. Puteți beneficia de susținere, de ajutor, de a întâlni persoanele potrivite la locul potrivit în momentul potrivit. Deci emoțional vă echilibrați și practic se produce un echilibru între emoție, acțiune, zona aceasta de schimbare, de transformare și de materializare, de succes. Deci pentru voi această eclipsă este benefică pentru că va face curățenie, va aduce lumină în partea aceasta de confuzie pe care poate ați avut-o în ultima vreme. Veți face curățenie în activitățile voastre, în viața voastră amoroasă, în cercurile sociale din care faceți parte și în planul acesta subconștient al vieții voastre, pentru că veți beneficia de niște conștientizări din punct de vedere al trăirilor, adică prin intermediul trăirilor se vor debloca anumite revelații pe care le puteți avea cu privire la anumite automatisme, mecanisme, tipare, subtipare, programe fel de fel ce sunt acolo, ce rulează continuu în subconștientul vostru și bineînțeles vă influențează calitatea vieții voastre. Ei bine, cu aceste evenimente din luna martie aveți ocazia să le înțelegeți mai bine, toate aceste fenomene care se întâmplă în interiorul vostru, să vă fie mai clare și să găsiți soluțiile și persoanele potrivite care să vă ajute în demersul vostru. Pe data de 15 martie, Mercur, planeta gândirii și a comunicării din Berbec, își începe prima sa perioadă de retrogradare din această lună. Ei bine, acest lucru ne îndeamnă la mai multă atenție la ceea ce vorbim, la ceea ce comunicăm, la ceea ce gândim, ne oferă curajul și acel potențial de a fi direcți, de a fi spontani în ceea ce spunem, dar odată ce această perioadă de retrogradare începe, suntem mai atenți. Ok, de ce am acest impuls? De ce simt să spun treaba asta în modul ăsta? Pentru că berbecul vorbește de puțină agresivitate, de impulsivitate, de a fi mai incisiv, da? De a nu avea un filtru neapărat. Și atunci, pe perioada sa de retrogradare,
conștientizăm, ce facem? Ok, îmi vine impulsul de a spune treaba asta și treaba asta, dar imediat realizez și de ce. Ce mă supără sau de ce simt nevoia să fac lucrurile în felul ăsta, da? Și atunci comunicarea dintre noi și ceilalți devine mult mai directă, mai transparentă, mai constructivă, mai sănătoasă, astfel încât să rezolvăm lucrurile. Iar pentru voi acest lucru se va desfășura în sfera aceasta profesională. Veți aduce claritate, veți aduce curaj să vă exprimați mai liber, să vă exprimați mai direct, să ieșiți în față, să vă expuneți mai mult. Da? Deci o perioadă foarte interesantă pentru voi. Iar finalul de lună, dragilor, mai exact 29 martie, vine cu cea de-a doua eclipsă, respectiv eclipsa de soare din zodia Berbec. Ei bine, la voi această eclipsă aduce conștientizări fantastice, atât în partea aceasta de evoluție personală, de conexiune cu planul spiritual, dar și cu călătoriile, ei bine, și în planul intim al vieții voastre, tot ce are legătură cu subiectele tabu, de la sexualitate, la bani, la pierderi, fel de fel, da? La metamorfoze. Este o perioadă, într-adevăr, cea de final, care aduce un pic așa un disconfort, să spun emoțional, legat de obiectivele voastre pe termen mediu și lung, de relațiile, de stabilitatea voastră socială. Da? Este posibil ca în ultima perioadă să fi fost mai retrași, mai izolați și cumva pe final de lună, când această eclipsă solară va avea loc, să aducă la lumină această teama voastră de a vă mai apropia de persoane noi sau de persoane din trecutul vostru, din punct de vedere social mă refer aici, din teama de a nu mai fi dezamăgiți și cumva parcă nu aveți așa o stabilitate emoțională din punct de vedere social și resimțiți treaba asta destul de intens și practic eclipsa vă face să conștientizați mai mult care sunt fricile mele mai exact, ce am pierdut în trecutul meu, ce prieteni am pierdut, ce relații de colegialitate sau ce relații de prietenie am pierdut, cum m-au afectat, de ce m-au afectat atât de tare. Deci se pot rupe anumite prietenii, se pot rupe anumite de lungă durată, se pot întrerupe brusc, dar asta pentru că a venit momentul să se facă curățenie. Deci nu e loc de regret, nu e loc de vinovăție, viața merge mai departe. Este un proces continuu al evoluției noastre, o evoluție ciclică. Dacă anumite persoane nu ne mai sunt benefice sau noi nu mai suntem benefici pentru alte persoane, da, vine viața și întrerupe legătura, pentru că nu ne mai ajutăm, nu mai contribuim. Da? Iar acest lucru să vă creeze, așa cum v-am zis, un pic de disconfort în planul acesta al vieții. Dar, totodată, se produc, așa cum v-am zis, niște conștientizări fantastice care vă vor ajuta enorm în planul carierei, în tot ce are legătură cu creativitatea voastră, cu manifestarea, cu materializarea dorințelor și visurilor voastre, cu a obține stabilitate din punct de vedere material și emoțional. Da? Deci se pot așeza lucrurile foarte bine. Pentru voi este o lună de reglaj, pentru că voi veniți după o perioadă extrem de încărcată din punct de vedere astrologic, care v-a tot provocat de v-a zăpăcit de cap. Ușor, ușor încep să se așeze lucrurile și pentru voi, pentru toți dintre voi, bineînțeles pentru cei dintre voi care ați muncit, care n-ați stat pe margine și doar ați privit și ați băgat sub preș. Pentru cei dintre voi care, în ciuda greutăților și a provocărilor, ați făcut ceva, ați căutat în permanență să înțelegeți lucrurile și să îmbunătățiți, da? Deci o lună intensă, dragilor, o lună care vine la pachet și cu provocări, dar și cu foarte multe binecuvântări pentru voi, pe care sper să le primiți cu brațele deschise. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile Oracol. Ok, și s-au întors, wow, bun, s-au întors două carduri din pachet. Ia să vedem. Wow, dragilor! La voi este despre inner call, despre chemarea interioară, despre ghidarea sufletului, despre misticism și despre a trăi curajos.
Ce frumos, dragilor! Ia uitați-vă aici. Chemarea sufletului. Voi începeți să intrați pe menirea voastră, pe linia voastră de destin. Și de ce vă spun asta? Pentru că v-am explicat cum stau lucrurile în partea de astrologie, iar cel de-al doilea mesaj vine de la străbunicile voastre. Deci pe linie maternă, străbunicile. Amintește-ți rădăcinile. Vorbim despre perspectivă și despre a avea încredere în propriile tale aripi. Iată, uite bunicuțele cum stau strămoșii, cum stau aici și te susțin, îți creează această spirală de lumină ca să poți să îți ghidezi sufletul. Fabuloase mesajele acestea, fabuloase. Deci la voi este despre spiritualitate, despre legătura cu ancestorii voștri, cu planul ancestral. Apropo de casa 8-a, da? De persoanele trecute în neființă, poate că veți avea anumite vise prin care vi se vor comunica anumite chestiuni care vă vor elibera și vă vor ghida. Poate veți primi niște vise cu simbolistică, poate veți primi semne pe parcursul zilei. Să fiți atenți, dragilor. Niște mesaje fantastice. Chiar m-a emoționat partea aceasta de cărți oracol. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna martie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie și pe care le meritați cu prisosință, dragilor. Vă pup, pe data viitoare. Pa, pa!